Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună curcan umplut, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 1 litru de supă, 2 cepe tocate mărunt, 50 de grame de stafide, 5-6 căței de usturoi, 50 de grame de merișoare, 2 morcovi tăiați cu bulețe, 200 de grame de unt sărat lurpac, câte o lingură din rozmarin proaspăt, cimbru uscat și boia dulce, 100 de grame de crutoane, 7-8 bucăți de roșii uscate tocate mărunt, 2 linguri de amidon, o legătură de pătrunjel, 2 tije de apio, o lingură de ierburi de Provence, sare, piper și bineînțeles că vom avea nevoie și de un curcan. Pentru început ne vom ocupa de untul aromat, așa că voi folosi o jumătate de pachet de unt lurpac sărat. Acest unt va aromatiza curcanul, așa că avem nevoie de un unt de foarte bună calitate și cu 82% grăsime, cum este untul lurpac. Este și puțin sărat, așa că este minunat în orice preparat. Peste unt voi pune jumătate din roșiile uscate, jumătate din pătrunjel, voi răzui câțiva căței de usturoi, după gust mai mult sau mai puțin. Eu voi pune vreo 4 căței de usturoi pentru că am un curcan destul de mare și pentru că nouă ne place foarte tare usturoiul. Voi adăuga și jumătate din rozmarin, al meu este proaspăt, dar puteți folosi și uscat. Jumătate din cantitatea de ierburi de Provence, puteți folosi orice fel de ierburi uscate aveți acasă. Voi adăuga puțin piper, jumătate din boia, jumătate din cimbru și voi condimenta cu puțină sare. Amestec totul foarte bine cât să obțin o pastă. Aveți grijă ca untul să fie la temperatura camerei pentru a se omogeniza bine. Untul aromat este gata, cam așa va trebui să arate. Iar acum nu ne rămâne decât să-l folosim. În continuare, va trebui să ungem curcanul cu untul aromat. Am spălat foarte bine curcanul și l-am lăsat să stea la temperatura camerei pentru aproximativ o oră, cât să se usuce puțin pielea. În felul acesta, untul se va lipi foarte bine de pielea curcanului. Pentru această operațiune va trebui să ne folosim mâinile. Știu că nu pare prea drăguț, dar rezultatul va fi minunat. Voi adăuga puțin din acest unt și sub pielea curcanului, pentru și mai multă savoare. Voi continua să adaug din untul aromat pe toată suprafața curcanului, astfel încât să fie complet acoperit de unt. După ce am uns foarte bine curcanul cu untul aromat, îl voi lăsa la marinat pentru cel puțin 2 ore. Voi puteți face această operațiune cu o seară înainte de a găti curcanul. Cât timp se marinează curcanul, ne putem ocupa de umplutură, așa că voi pune într-o cratiță aproximativ 3 linguri de unt lurpac. Voi aștepta să se topească. Când untul s-a topit, putem adăuga legumele și voi începe cu ceapa. Voi adăuga și morcovul și tijele de apio și voi amesteca foarte bine totul. Adăugăm piper și puțină sare și vom găti legumele până când se vor înmuia. Când legumele sunt aproape gata, putem adăuga cei 3 căței de usturoi rămași, pe care îi voi răzui, restul de rozmarin, de ierburi aromatice, boiaua și cimbrul și mai gătim totul pentru maxim 1 minut. Umplutura este gata, așa că o vom lua de pe foc și o vom lăsa să se răcească. Peste legumele răcite, voi adăuga crutoanele, stafidele, pătrunjelul, merișoarele, roșiile uscate și voi pune supă puțin câte puțin, cât să se înmoaie crutoanele. Amestec foarte bine totul și las umplutura să stea pentru aproximativ 10 minute. Când crutoanele au absorbit toate aromele, putem să umplem curcanul. Am umplut curcanul și am legat și picioarele pentru a se coace uniform. Dacă vă rămâne umplutură, o puteți pune într-o tavă și o puteți coace pentru 30-40 de minute lângă curcan
sau, dacă doriți, o puteți pune în partea din fața curcanului, sub pielea de la gât. Eu o voi coace separat. Voi pune acum puțină apă în tavă, aproximativ o cană, pentru ca untul care se va topi să nu se ardă, și voi da curcanul la cuptor, în cuptorul preîncălzit, la 180 de grade, pentru aproximativ 3 ore. Ca să fiți sigur că e gata, îl puteți verifica cu un termometru, iar temperatura internă trebuie să fie de 70 de grade. După 3 ore, curcanul este perfect gătit. Dacă nu aveți un termometru și vreți să fiți sigur că este gata, pur și simplu luați un cuțit și cu el străpungeți partea cea mai groasă a pulpei sau a pieptului, iar dacă sucurile ies clare, curcanul este gata, dacă sucurile sunt rozalii, curcanul mai trebuie gătit. Îl voi scoate acum din tavă și îl voi lăsa să se odihnească pentru aproximativ o jumătate de oră, apoi voi scurge acest lichid format în tavă, îl voi strecura și îl voi pune într-o cratiță mai mică. Am aici lichidul aromat care s-a format în tavă, l-am strecurat și am mai eliminat din grăsime pentru că nu vreau un sos prea gras. În el voi pune aproximativ o jumătate de litru de supă și voi adăuga amidonul de porumb. Amestec și aștept ca sosul să ajungă la punctul de fierbere și să se îngroașe. Când sosul a început să fiarbă și s-a legat, este gata, așa că voi adăuga în el pătrunjelul și îl pot lua de pe foc. Curcanul umplut este gata, arată absolut minunat și este perfect gătit. Îl puteți servi alături de sosul pe care l-am făcut împreună și de umplutură, iar dacă doriți, mai puteți adăuga o salată. Sper din suflet să-l încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!